Mă duc în pădure. Îmi fac o boșcă. Îmi fac în pădure, să pe mal. Îmi fac o boșcă. Îmi iau 2 felinare. Îmi iau un tuș cu pilostrie. Și mă instalez în pădure o lună de zile. Să nu mă miști în locul ăsta dacă te mint în luna aia de zile dacă nu fac casă. Bă, ascultă tu la mine puția asta. Mă dat afară. Fac, vine poliția, m-a dat afară poliția, tată. Pe Caterincă. Mă cer cu concubina, țipă de la 1-2 telefon, vine poliția, mă dă afară de casă. Sunt pe drum. O baterie externă, pac, să nu mă miști în locul ăsta, că stau 30 de zile în pădure. Bă, pădure, dar nu îmi dă oamenii și teren. Păi mie unul mi-a dat o casă, mă, din Botoșan, mă. Casă de 300.000 de euro. Bă, să nu mă miști în locul ăsta. Dacă te mint, dacă nu mi-a dat casă, mă. Bă, casă. Ca să mă duc acolo și asta locuiesc la Botoșani. Da. Cum ți-a dat ție vagoanele să faci reclamă, așa mi-a dat mie casă. În Botoșani. Omul ăla, bă, am vândut eu pe WhatsApp, nu te mint. Bă, am vândut toate casele. Mi-a dat casă, cu condiția să mă duc acolo, să mă mut și să fac TikTok. Și casă de 300 de euro, casă mare. Bă, nu te mint, da, am văzut. Bă, nu te mint. Bă, nu te mint. Eu nu te mint, tată, fără Caterinca. Deci TikTok-ul e bun. Dar să știi ce să faci acolo. Rix, mersi. Înțeleg? Să nu bei pe live, să nu fumezi, în primul rând. Și să nu juri lumea. El nu fumează de fel, Petrișor, nu fumează asta. Să nu juri lumea ta. Să nu înjuri, auzi? Nu, da. Atât. Că comentează, că te înjură, lasă-i tată în pace, că și pe mine când m-a înjurat azi și-am blocat 200 de oameni. Și mi-am văzut de treaba mea, tată, înțelegi? Că oamenii zice, du-te la muncă. Bă, dacă ăsta e harul meu, lăsat de Dumnezeu să nu muncesc și să stau pe telefon, să fac bani, să mă întrețin. Care e problema ta? Bă, părerea mea. Care e problema ta că eu stau pe telefon, că ăsta e harul meu lăsat de Dumnezeu, că de-aia e și telefoanii, de-aia e și să stau în fața telefonului să trăiesc. Ai tu ceva cu mine să mă trimiți pe mine la muncă? Că șansa e tot o muncă, mă, tată, bă. Șansa e tot o muncă, tată. Uite, eu am intrat pe live și ți-a donat 2-3 gagici, trandafiri. Le-a dat urmărire la gagici. Să văd și eu de unde sunt, de măritate, de acăială. La tine acum dă cineva trandafiri, nu dă nimeni. Dă și noi acolo cât de cât, îi dă și lui cât de cât, care poate, care are. Păi vezi, nu prea dă tată oamenii, că oamenii și ce ți-a învățat? Oamenii ți-a învățat să stea pe TikTok și doar să râde. Mari la muncă, gumui, atât. Altceva nu mai știe. Da, să înjure. Bă, ascultă tu la mine, altceva nu mai știe, tată. Și dacă le-ai băgat la abonați, comentarii, acum oamenii mei se mută la voi. Nu mai stă la mine, tată. Că la mine nu mai are pâine de mâncat oamenii. Am băgat la abonați. Da. Nu i-am pedepsit. I-am băgat la abonați. De ce? Pentru că așa mi se pare, cu 200, cu 2000, aproape 3000 de oameni pe live, cu un punctaj de 800, mie nu mi se pare corect. Să las de comentariu. Băi, eu spui ca TikToker. Eu sunt șmecherii haladii pe TikTok. Mihaela, mulțumim. 1000 de oameni pe live. Să ai un punctaj de 845, înseamnă că oamenii dă degeaba, tată. Și tu pierzi timpul pe telefon să muncești pentru ei. Înțelegi? Așa trebuie să faci pe TikTok. Când vezi că ai oameni mulți pe live, bagă-mă la abonați. Înțelegi? Că asta e aplicația, tată. Cine vrea să abonează bine, cine nu, tată, nu e oblig să se aboneze, tată, că, da, nu e oblig, ai văzut. Arture, dacă ai televizor și n-ai plătit cablu, Mersi. făcut factură. Îți stai ăștia cablu TV? Da. Dacă ai telefonul și n-ai cartele și vrei să suni pe cineva, trebuie să încarci, să bagi bani? Normal. Bă, ce facem noi aici, băi, Arture? Așa trebuie și oamenii, tată. Vrei să te uiți la mine? Asta e afacerea mea, televiziunea mea. Vrei să mă vezi? Trebuie să te abonezi, tată. Mulțumesc, Săruna Denisa. Mă, eu ți explic ce poți să faci pe TikTok. Înțelegi? Deci zic să spun, să bași și la abonat și atunci fuge necuratul. Că aici e și necuratul în TikTok, tată. În aplicația TikTok e și necuratul. Și când ai băgat la abonat, necuratul nu poate să se aboneze, tată. Înțelegi ce zic?
Aici e și necurat. Pe TikTok-ul ăsta. Aici Iorga, mersi. ne împărțăm între oamenii lui Dumnezeu și oamenii lui Satana. Înțelegi ce zic? Când ai băgat la abonat, fuge sataniștii. Pe mai vezi unul din partea lui Satana pe TikTok? Pe ce să facă? Nu mai. Ce să facă? Da, Nu, mă, să tată. duce. Pleacă. Mulțumesc frumos, Georgiana, să rămână. Aplicația, în mare parte, a fost bună la momentul potrivit. Ar mai fi bună și de acum încolo, dar nu acum. De ce? Oamenii sunt la muncă, oamenii sunt în concediu, oamenii pleacă la mare, pleacă la munte. Nu stau, tată. Din luna lui noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, astea 5-6 luni de zile, aproape o jumătate de an, tu, Arture, dacă ai un cont de TikTok, așa cum știu eu pe Germania, Moșule, dacă ai stat 6 luni de zile pe TikTok, în primăvară îți faci casă puternică dezvoltată. Bă, nu râd de tine. Ascultă-tu la mine, o spui eu din propria experiență, că nu am făcut. Înțelegi? Da. Bănut pe TikTok. Deci dacă stai 6 luni de zile pe TikTok de luna lui noiembrie, tată, că vine zăpada, mai dai zăpada din curte, bă, te ia și oamenii, mă. La ei acasă să-i dezvolți, să le tai lemne. Uite, tu, de exemplu, acum, în momentul de față, dacă aveai un cont de TikTok, da, mulțumim, să rămână. cu 10.000 de urmăritori, monetizat pe o țară, să faci și tu 100-200 de euro din vizualizări, că nu stai, tată, degeaba pe TikTok, că oamenii zice, pe stai pe TikTok, pe stau. Dar clipurile alea video care le face Artur,